Bună ziua și vă mulțumim frumos, doamna dr. Hinescu, că sunteți alături de noi pentru a marca Ziua Internațională a Sportului pentru Dezvoltare și Pace. Deși aveți o profesie foarte frumoasă, sunteți și președintele Comisiei Medicale din cadrul Comitetului Olimpic și Sportiv Român, sunteți mai tot timpul înconjurată de sportivi, însă v-aș întreba care a fost legătura dumneavoastră cu sportul în copilărie? Legătura mea cu sportul a fost că mi-am dorit în copilărie și adolescență să devin balerină. Ba chiar am urmat mai mulți ani cursurile liceului de coreografie până am înțeles că nu voi putea să fac mare performanță aici, așa cum mi-aș fi dorit. Și în același timp am avut ocazia să aflu ce e cu medicina sportivă, ce face ea și foarte ușor am luat decizia de a urma facultatea de medicină și de a face această specialitate și de a mă ocupa de lot de gimnastică, să zic mai apropiat dorințelor mele din copilărie. Am înțeles însă ulterior că activitatea fizică susținută pe care am avut-o în acea perioadă, că și în cadrul liceului de coreografie se făceau 2 ore de antrenament zilnic, deci ca și pentru un sportiv, au avut un impact deosebit în dezvoltarea mea fizică și psihică. Și cu atât mai mult m-am bucurat că m-am dedicat acestei profesii, acestei specialități dedicată sănătății și performanțelor sportivilor. De asemenea, de mulți ani, din 1994, am intrat și în învățământ, având ocazia să formez mai multe generații de medici de medicină sportivă. Aveți o carieră impresionantă și nu putem decât să vă felicităm pentru asta. V-aș întreba Mulțumesc. însă dacă în cariera dumneavoastră aveți un moment așa care să vă vină repede sau ușor în minte, în care valorile sportive, valorile olimpice, precum respectul, prietenia sau fair play-ul să se fi regăsit. Aș putea spune că întreaga mea carieră a fost marcată de aceste valori. Fiind foarte apropiați de sportivi, eu zic că este așa un fel de simbioză între noi și sportivii, mai ales sportivii care fac sport de performanță, dar și ceilalți. Și vrând nevrând am împrumutat aceste calități ale lor și mă bucur că există o comunitate de medici de medicină sportivă care nu este foarte mare, dar care este unită și care respectă aceste principii. V-aș întreba acum dacă vedeți o conexiune, o legătură între dezvoltarea unei comunități și sportul. Cred că este una foarte mare chiar. În primul rând, sportul ar trebui să fie o parte importantă a procesului educațional al oricărui copil și adolescent, având în vedere că ajută la dezvoltarea armonioasă atât a fizică cât și psihică a copiilor respectiv și creează deprinderi, o anumită disciplină, o educație pentru atingerea scopurilor prin muncă, o încredere în sine mult mai mare, un respect față de cei din jur, un spirit de echipă. De fapt, ambele sporturi, și cel individual și cel de echipă, cred că contribuie la dezvoltarea unui copil. Ar fi bine ca fiecare copil să practice câte un pic din fiecare, în mod sigur vor contribui la dezvoltarea lui armonioasă. Și să nu uităm că sportul este un instrument de promovare și menținere a valorilor morale, a respectului față de regulamente, a fair play-ului, onestității, echității. Deci, atât cu cât vom educa copiii cu aceste valori morale, în mod sigur va fi mai bine.
Evident, există și o latură practică în care trebuie să nu uităm că sportul este un factor deosebit de important pentru sănătate și pentru toată lumea, pentru toată populația, dar în special pentru două categorii, copii, adolescenți și persoane în vârstă. Pentru copii și adolescenți, practic, ceea ce se formează în copilărie și adolescență rămâne un bagaj bun sau rău din punct de vedere al dezvoltării lui pentru toată viața, iar pentru persoanele mai în vârstă, de asemenea, contribuie în mod important la păstrarea sănătății lor și la acest fapt a fost constatat și există anumite programe care stimulează populația să se miște, în special cele două categorii, așa cum vă spuneam, pentru că practic știm cu toții că sedentarismul este o cauză importantă de mortalitate și morbiditate, care costă sistemele de sănătate enorm. Și atunci, dacă reușim să facem oamenii să se miște mai mult, vom putea salva vieți, bani pentru sistemul de sănătate care poate realiza altceva și chiar minți, am putea spune, știind că s-au făcut numeroase studii cu perioade de antrenament de 6 săptămâni, de antrenament aerob mai precis, care au ajutat mult la îmbunătățirea memoriei. Deci, practic, persoanele de vârsta a treia sunt în felul ăsta ajutate pentru prelungirea unei perioade de viață sănătoasă, spunem noi, acea perioadă în care să nu fie dependenți de altcineva, de să poată descurca, și acest lucru nu poate să fie decât benefic. Evident că prin specialitatea noastră s-au creat programe de sănătate, pentru că să nu uităm că pe lângă efectele benefice, exercițiul poate avea și reacții adverse. Și atunci el trebuie precis, trebuie prescris ca orice medicament în doze exacte, respectiv la copii, de exemplu, pentru că este atât de important ca dezvoltare ulterioară, ei trebuie să facă o oră de mișcare pe zi, spre deosebire de persoanele adulte la care este suficient și jumătate de oră. Deci, în concluzie, sportul poate face numai lucruri bune pentru noi și e bine să îndemnăm oamenii să se miște. Sigur, trebuie să fie atenți și dacă o fac în mod corect, mai ales pentru anumite vârste sau pentru anumite patologii asociate, unde atunci este obligatoriu ca el să fie prescris de către un medic. Suntem într-o perioadă destul de tulbure. Vedem ce se întâmplă la granița noastră, în vecini, și tensiunea aceasta se simte cumva la nivel social, inclusiv la noi în țară. V-aș întreba dacă vedeți o legătură între sport și pace. Desigur că există această legătură, căci, așa cum știm, sportul prin ideile pe care le promovează, practic, de respect, fair play, reprezintă aceleași idei pe care ar trebui să le implice și pacea. Și tot așa cum competițiile se desfășoară după anumite reguli bine stabilite, care sunt respectate de jucători, de sportivi, chiar dacă ei sunt adversari, nu? Deci luptă în mod echitabil, tot așa ar trebui să fie și la nivelul politicii. Din păcate, sunt mai puțin respectate aceste reguli la nivelul politic decât sportiv. Câteodată se mai întâmplă și la nivelul sportivilor să
mai se abată să mai facă unele abuzuri sau legate sau să nu țină de cont de reglementările doping, dar sigur că acestea sunt mult mai rare în rândul sportivilor și eu zic că sportul trebuie să fie un simbol al păcii și înțelegerii, așa cum este el, da, indiferent de religie, naționalitate, apartenență politică, și rolul lui este să facă lumea mai bună și mai pașnică. Sperăm. Așa să fie. În încheiere, v-aș ruga, doamna doctor, dacă aveți un mesaj cu ocazia Zilei Internaționale a Sportului pentru Dezvoltare și Pace. Mesajul ar fi ca bucuria pe care ne aduce sportul și plăcerea și lucrurile bune pe care le putem face în viața noastră să fie o sursă de inspirație pentru politicieni și să încerce și ei să facă o lume mai bună. Ce frumos spus! Vă mulțumim frumos, doamna doctor, succes în cariera dumneavoastră și să rămâneți tot timpul alături de mișcarea sportivă. Mulțumesc, cu mare drag!